Bună dimineața, prietenii mei și abonaților în același timp! Ce faceți astăzi? Planuri ceva? Idei de vacanță? Deja suntem în luna martie, aprilie, mai, mai sunt 2 luni. Deja mă apuc să-mi pun bănuți deoparte să mergem la mare. Voi? Unde vreți să călătoriți anul acesta? Ce planuri v-ați făcut? Vreau să vă mulțumesc celor 60 de persoane care s-au abonat la mine și sper să îmi crească și mie canalul ca să mă urmărească și pe mine cât mai multă lume. O să vă pun în acest video, am găsit o cazare super ieftină cu vreo 90 de lei pe noapte la Eforie Nord, la 250 de metri de plajă. Și o să vă pun aici în video ca să vedeți. Ce să mai, deja cum vă soare afară, eu visez să mergem la mare. Soare frumos, liniște, nu mai te gândești la griji. Aoleu, avem niște întreținere aici, lumina, gazele, nebunii de-astea. Măcar 4-5 zile să stăm liniștiți, să auzim marea, să vedem vapoarele, să ne plimbăm, să comunicăm cu lumea și să fim așa noi înșine, pentru că viața asta este o călătorie. Toată lumea călătorește, ori că plecăm de acasă către muncă, mergem cu autobuzul pe jos, alții merg cu trenul zi de zi, fac naveta. Deci, viața asta este o călătorie, dar hai să plecăm așa în călătoriile noastre, fiecare unde ne place și dacă putem să arătăm ca un mic povestitor și pe acest canal de YouTube să vadă toată lumea ce facem noi, eu cred că e o treabă super, nu? Am primit și câteva mesaje de la voi și chiar vă mulțumesc, vreau să-mi scrieți cât mai mulți, poate vă place, poate nu vă place, e ok, nu trebuie să mă placă toată lumea, asta am înțeles, dar eu acum sunt la început și chiar îmi place chestia asta, deja vreau să-mi iau notițe. Păi, uitați ce am făcut pentru voi, pentru cei care mă urmăriți. Am făcut așa, un balonel, unde am scris că viața este o călătorie. Bucuria de a călători și a vedea marea nu se compară cu nimic. Asta este punctul meu de vedere. Acum poate voi nu credeți același lucru, dar eu așa cred. Ca să plec la mare, trebuie să fac vreo 6-7 ore cu trenul, pentru că eu locuiesc în orașul Pitești. Și atunci trebuie să cumpăr așa, trebuie să cumpăr bilet de tren Pitești-București, București-Constanța, după care Constanța-Eforie Nord. Deci vreo 6-7 ore trebuie să călătoresc cu trenul. Și, na, nu prea e deloc ușor când călătoresc singur, dar atâta timp cât ai curaj și îți vezi de treaba ta și nu deranjezi pe nimeni, eu zic că este super ok. Am mai făcut aici pentru voi, pentru cei 60 de abonați care sunteți ai mei, uitați pe locul numărul 1, 60 de abonați. În al doilea rând, vreau să vă mulțumesc că mă urmăriți și că vă plac postările mele. Am mai scris că visele se vor realiza dacă ne dorim cu adevărat. Da, asta depinde de fiecare ce își dorește și unde vrea să ajungă.